V-ați lăudat cu creșterea salariilor, dar singurul lucru pe care l-a oferit la modul pragmatic guvernarea dumneavoastră a fost creșterea prețurilor. Și prețurile au crescut atât de tare încât puterea de cumpărare a fost diminuată cu cel mai mare procent din Uniunea Europeană. Aceasta este realitatea și acestea sunt cifrele. Doamnă prim-ministru, în acest guvern vă faceți că munciți, căutați dușmani pentru problemele pe care dumneavoastră le generați și în tot acest timp problemele se acutizează și se cronicizează. Deficitul bugetar este în creștere. Deficitul comercial este în creștere. Există un haos fără precedent în ceea ce privește subvențiile pentru fermieri. Există o stare tot mai proastă a drumurilor publice, lipsesc proiectele în infrastructură, în autostrăzi și drumuri naționale. Companiile private sunt de-a dreptul împovărate, iar companiile de stat sunt stoarse de resurse sau căpușate de hoarde de proptele politice. Programele de investiții în zone cheie, precum energia sau transporturile, sunt abandonate sau mult întârziate din cauza dorinței guvernului PSD-ALDE de a jefui practic companiile de stat pentru a da mai mulți bani baronilor locali și pentru a angaja tot felul de PSD-iști în structura super stufoasă a ministerelor și de asemenea în instituțiile publice.